aici, semafor. Nenea taxiul. Stel. Ce-mi scapă, cred că-mi pun ceva mâncare sau un apă, că mă doare capul, nu pot duce gândul până la capăt. Sunt amețit, dar îmi revin și întreb de ce mi-ar cumpăra sufletul când pot să-mi ia direct. Nu înțeleg, că reflexia din ecranul lui jegos văd relor cu ce-ar fi, ce bine ar fi fost și ce bine mă scoteam, dar păcat că am cartier noapte și zi în cartier. Totul s-a schimbat și totul e la fel pentru băieții de pe stradă. Dedic la toți ceilalți despre cartier, vă explic, mă doare inima când mă uit la tine. Cred că ești mai bun ca noi și o spălărie, n-am nimic de pierdut, sunt român în România, la fel ca ieri, ca și azi, ca și de tot ce